Astăzi împlinim 100 de ani de la Marea Unire și mesajul meu pentru România este te iubesc. Este mesajul înduioșător al unuia dintre cei mai mici dintre români care a ieșit astăzi în stradă pentru a sărbători Ziua Națională a României. La fel ca el, sute de mehedințeni au simțit la unison chemarea patriei. Sănătate multă și bucurie! Ați venit și cu un tricolor! Da! Să sărbătorim România de la 100 de ani când s-a unit! Frumos an! De la mulți ani! Eu iubesc poporul ăsta și n-aș vrea niciodată să plec de aici. Ce urăsc românilor astăzi? Să fie sănătoși și să fie bucuroși. Care este mesajul tău? Să fie bucuroși și sănătoși. La mulți ani, multă sănătate și să fie bine pentru toată lumea. La mulți ani, multă sănătate și să fie bine în țară. Este an centenar, marcăm 100 de ani de la îndeplinirea idealului național. Așadar, este ceas aniversar pentru întreg poporul, momentul în care privim în același timp spre gloriosul trecut și către viitor. A fost un moment deosebit de emoționant pentru mine, cel puțin. Este prima dată când particip în calitatea asta de comandant al poliției mehedințene. Îi felicit pe toți colegii mei care au fost astăzi alături de mine și aș vrea într-adevăr să transmit și o mehedințenilor noștri un sincer la mulți ani și numai gânduri bune, gânduri de pace și de liniște pentru toată lumea. La mulți ani români, la mulți ani mehedințeni, la mulți ani România. Poliția de frontieră urează un sincer la mulți ani tuturor mehedințenilor, un sincer la mulți ani tuturor românilor. La mulți ani România! 100 de ani de unire, 100 de ani de pământ românesc, la mulți ani Severin, la mulți ani România, la mulți ani români! Este ceas aniversar pentru românul de pretutindeni. Mehedințenii au venit în număr mare pentru a participa la evenimentele dedicate sărbătoririi centenarului Marii Uniri. Echipa Tele 2 Drobeta urează românilor de pretutindeni un călduros la mulți ani. Este prima dată în ultimii zeci de ani când la Drobeta Turnul Severin de Ziua Națională a României au ieșit din case sute de oameni pentru a-și exprima dragostea pentru patrie.